Ma, ești pe perucă 99%. Perucă. Pericol de perucă 99%. 99,9%. Dă-mi altă mulinetă. Mulinete. Vă uitați de-a lungul tamburului, Da, deci de la bază la vârf, da. să vedeți 2 mm. Exact ce vedeți acum la mulineta asta. Da, uite. Da, deci să vedeți din buza aia. Din buza asta. De aici, adică 2 mm. Da, la tine e ok. La tine e ok. La el, stai să-ți mut înaintașul să văd exact. Stai să dau înaintașul jos. Mai dăm fir de pe aia jos? O să dăm când o facem prima perucă. Ok. Uite. Ma, ești pe perucă 99%. Perucă. Pericol de perucă 99%. 99,9%. Dă-mi altă mulinetă. Mulinete. Vă uitați de-a lungul tamburului, Da.